Salutare și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre regele specificațiilor. Și de ce îl numesc așa? E bine, pentru că Samsung s-a gândit să pună cea mai bună tehnologie de transmisie a datei, cel mai bun ecran, cea mai șmecheră cameră, spațiu de stocare să-ți pui și în cap și foarte mult RAM într-un dispozitiv mobil. Și se numește S20 Ultra 5G. Hai să vedem despre ce este vorba și, bineînțeles, să vă spun cât de impresionați sunt și nu sunt de acest dispozitiv. Pe lângă telefon, în cutie găsim un încărcător de 45 de W, o pereche de căști USB tip C brânduite AKG și cablul de încărcare și transfer date de la USB tip C la USB tip C. Pe partea de hardware, Samsung nu s-a pripit și a înghesuit înăuntru tot ce avea el mai bun. Un ecran dinamic AMOLED imens de 6,9 inch ce are rezoluție 2K+, aspect 20:9 și o densitate de invidiat, 511 pixel per inch. Display-ul este compatibil HDR10+ și suportă o rată de împrospătare de 120 de Hz în rezoluție Full HD și 60 de Hz în rezoluție 2K. Puterea de procesare este asigurată de un chipset Exynos 990 pe 7 nanometri plus. Modelul de față are 128 de GB spațiu de stocare intern și o capacitate enormă de RAM, 12 GB. În schimb, aceste specificații pot urca până la 512 GB interni și aberanta sumă de 16 GB RAM. Ei bine, cu toată puterea asta de procesare ai putea spune că te-ai coafat pentru următorii 2, 3 sau chiar 4 ani de zile. Pentru că dacă ai observat evoluția sistemului Android în ultimii 3 ani de zile, ei bine, nu a fost chiar atât de bruscă, să-i spunem așa. Adică, în continuare, dacă ai un telefon cu 3 GB RAM și un procesor decent, ai putea face multitasking între Facebook, WhatsApp, rețele de socializare, ceva Netflix, YouTube și Y-Music sau mă rog YouTube Music, plus mesaje, apeluri, notițe și așa mai departe, fără absolut nicio problemă. Poate vei simți cumva un pic lag la un procesor mai vechi cum ar fi Snapdragon 810, dar mă îndoiesc, pentru că dacă dai reset la telefon și instalezi aplicațiile pe curat, îl lași să-și facă ultimele update-uri pe care le mai are el și așa mai departe, vei observa că nu e un telefon chiar atât de rău. Acum, hai să vorbim și despre alte lucruri interesante pe care le are Samsung, cum ar fi Gorilla Glass 6 pe față, pe spate, îmbrăcat cu o ramă de aluminiu, ceea ce îi dă un oarecare plus de eleganță, evident, pentru că sticlă plus aluminiu e rețeta perfectă de ceva vreme încoace. De asemenea, avem protecție IP68 la apă și praf. Pe partea de baterie avem o capacitate imensă de 5000 de mAh, suportă Power Delivery 3.0 și încărcare reverse de 9W. Deci, practic, pot să-mi încarc telefonul mobil de la telefonul ăsta la 9W, ceea ce înseamnă o chestie destul de interesantă. Pur și simplu, este un dispozitiv care le are pe toate. Și dacă mă întreb ce îi lipsește 3D Touch-ul pe care îl avea acum ceva versiuni pe butonul de Home și muffă jack. De ce n-ai muffă jack? Pe bune, adică mi oferi o experiență uluitoare de utilizare, dar nu-mi pui o muffă jack. Bă, uite, poate sunt și eu în mașină. Am o mașină veche, antică și de demult. Nu am Bluetooth, n-am nici modulator FM, am un cablu auxiliar acolo de sărăcie pe care l-am și am un telefon foarte scump care probabil oricum e mai scump decât mașina, dar bă, vreau și eu să-mi ascult muzica. Fac și eu acolo, mă mai car cu un adaptor. Asta nu-mi place și cumva dacă aveau și mufa jack mi se părea telefonul overkill pentru absolut toată lumea și future-proof pentru 2-3 ani de zile lejer. Aș vrea să accentuez și faptul că Samsung DeX funcționează extraordinar de bine pe acest device. Dar faptul că este un dispozitiv din sticlă foarte mare și masiv cântărește undeva la 222 de grame. Ei bine, e foarte lucios și alunecă și atunci ai riscul de a-l scăpa pe jos foarte ușor. Așadar, recomand nu doar să-ți cumperi o husă, cumpără-ți o husă ca lumea la telefonul ăsta, pentru că sigur o să-ți pare rău dacă scapi pe jos și pățește ceva. Cam astea sunt primele impresii pe care le-am avut despre Samsung. Din punctul meu de vedere, e un telefon overkill. Este cam ceea ce au încercat Asus să facă cu acel telefon de gaming. În schimb, acela era într-o altă zonă, un alt fel de market, o altă zonă de utilizator și, bineînțeles, o altă țintă.
S20 poate să fie, bineînțeles, orientat și către gaming, și către office, și către home use, și către whatever. Toată lumea poate să folosească un S20. Nu strigă la gaming, în schimb este la fel de mare ca o paletă de ping-pong și îți va rupe buzunarul în două, și la propriu și la figurat. În ceea ce privește software-ul, Samsung nu a făcut foarte mari diferențe, în schimb ne îmbie cu niște wallpaper live care sunt preinstalate pe acest dispozitiv și care arată cât se poate de estetic. Bineînțeles, avem și un senzor de amprentă ultrasonic sub ecran, este similar cu cel găsit pe Note 10, S10, S20 și așa mai departe. Practic este un senzor ultrasonic, un senzor calitativ, dar nu la fel de rapid ca un senzor clasic capacitiv. Hai să vedem și ce soft avem. Evident avem Android 10, mergem în About Phone, Software Information, One UI 2.1, Android 10 și patch-ul de securitate de pe 1 martie 2020. Deci avem un patch de securitate recent. În ceea ce privește siguranța cu acest telefon, e bine, nu ar trebui să fie o problemă. Hai să mergem și în Geekbench 5. Mergem la History, să vedem și cum s-a descurcat. 945 de puncte în single core și 2832 de puncte în multicore. Uite, aici am vrut să ating un subiect. Voi știți că pe piață Samsung-ul lansează o versiune cu Snapdragon și o versiune cu Exynos. Ei bine, dacă veți căuta pe internet, pentru că eu nu am la îndemână în momentul acesta un S20 Ultra cu Snapdragon, veți observa câteva diferențe între Exynos și Snapdragon. Bineînțeles, în experiența de utilizare sau în viața de zi cu zi, să spunem așa, nu se va observa diferența, dar pe hârtie și în teste sintetice mereu veți observa o diferență între chipsetul de la Samsung versus chipsetul de la Qualcomm. E o chestie diferită, mai mult e o aromă, să-i spunem așa cum spun americanii, dar nu mi se pare un lucru rău. Dar în momentul în care plătesc o sumă de bani pentru un dispozitiv, de ce unul merge mai bine și unul merge mai încet, să spunem așa, pentru că niciunul dintre ele nu merg prost. În fine, este doar o observație, nu ar trebui să-ți faci griji în ideea în care se va întâmpla ceva cu acest telefon. Bun, pe partea de conectivitate avem inclusiv Wi-Fi AX, deci noua tehnologie și mai rapidă decât AC. Asta înseamnă evident dual band 5 GHz și așa mai departe. Avem NFC, Bluetooth 5.0 și bineînțeles Bluetooth-ul merge și în low energy, OTG, iar pe partea de conectivitate în ceea ce privește USB-ul avem 3.2 Type-C. Deci este și mai rapid decât 3.0 sau 3.1, deși în foarte puține cazuri am văzut telefoane cu 3.0. Majoritatea au versiunea a doua de USB, dar în fine, e discutabil pentru că nu stai toată ziua să transferi date din telefon în laptop, în desktop și așa mai departe. În schimb, te va ajuta foarte mult în momentul în care folosești DeX-ul. Evident, avem difuzoare tunate de AKG. Unul dintre ele se află aici, în partea de jos, avem grila difuzorului principal, iar în partea de sus, unde este și difuzorul pentru apeluri, acesta este dublat ca și difuzor stereo. Deci avem un aranjament stereo, este o calitate foarte bună a difuzoarelor. Per total, dacă stai să te gândești, nu este un telefon cu absolut nimic special. Pur și simplu are specificațiile undeva în stratosferă duse. Bine, asta e echivalentul cu un telefon mobil. Deci are specificații de top duse la maximum cât s-a putut. Iar în ceea ce privește dimensiunea, ei bine, gândește-te că nu e un telefon chiar atât de mare. Ce-i drept, este mai gros decât un telefon tradițional. Dar totuși, dacă stai să te gândești, uite cum arată în comparație cu un iPhone XS Max cu husă, da? Deci deja am o husă de piele pusă pe telefon. Nu e nici foarte groasă, nici foarte subțire și uite cum arată. Ca dimensiune, mai țineți minte vechiul Galaxy A9 din 2018? Primul telefon cu 4 camere care era extraordinar de scump pentru absolut nimic special. Uite cam așa arată Galaxy A9 pe lângă S20 Ultra. Practic este aproximativ aceeași dimensiune, dar cu un ecran mai mare și bineînțeles cu o grosime considerabilă. Deci dacă ai putut să te obișnuiești cu un astfel de telefon pentru cei care l-au avut, sau în fine, dimensiunea
unui telefon, bineînțeles și în zona de A71, A51, pentru că și acelea sunt telefoane cât de cât mari. Chiar dacă avem 6,9 inch în diagonală și intră în zona de phablet, avantajul este că avem aceste margini foarte subțiri. Ca o ultimă adăugare, mai avem aici și un punch hole care ascunde camera de selfie. Evident, camera de selfie nu este extraordinară ca și camerele de pe spate, dar are niște specificații de top, și anume 40 de megapixeli f2.2 și este capabilă să filmeze 2160p 30. În comparație față de camerele de pe spate, camera de selfie este la grădiniță, să-i spunem așa. De ce? Pentru că senzorul principal de pe camera spate are 108 megapixeli. Hai să vorbim și despre camera principală a acestui telefon. Folosește tehnologia non-binding. Practic este un termen inventat de Samsung ca să-și denumească noul aranjament pixel. De ce? E bine, până acum un quad bayer normal foloseau 2 pe 2 pixeli. Asta înseamnă că foloseau 4 pixeli pentru a face un pixel mare cu o informație corectă. Samsung folosește un aranjament de 3 pe 3. 3 pe lungime, 3 pe lățime, asta înseamnă 9 pixeli care sunt folosiți pentru a crea un pixel mai mare, cu o luminozitate bună și, bineînțeles, un nivel de detaliu și o corectitudine mai mare în ceea ce înseamnă informația primită din exterior. Acum hai să vorbim și despre specificațiile principale. 108 megapixeli f1.8, după care avem o cameră cu periscop. Aceasta are 48 de megapixeli f3.5, este o cameră telefoto cu zoom optic 5x sau zoom hibrid 10x. 12 megapixeli f2.2, o cameră super wide cu tehnologia Super Steady Video. Deci practic poți să filmezi cu camera super wide, poți să filmezi peisaje fără să-ți facă imaginea așa, în ideea în care îți tremură mâna sau ești iarna la munte și mor de frig. Mai departe mai avem o cameră TOF de 0,3 megapixeli, iar acea cameră TOF este Time of Flight camera. Practic te ajută pentru crearea efectului de adâncime. Hai să vorbim și despre calitatea acestui telefon, despre calitatea foto. Iar aici am mici dubii. Și hai să vă arăt de ce am mici dubii. Evident, am tras niște cadre cu el și am observat un anume comportament al camerei. Comportament pe care l-am întâlnit și la S20, în schimb nu l-am întâlnit la S10. Iar aici nu vorbesc despre calitate și despre cât de bine arată fotografia, ci despre faptul că uneori camera tinde să nu nimerească balansul de alb în condițiile în care doar miști un pic telefonul. Imaginea devine ori galbenă, ori foarte albastră, rece și nu înțeleg exact de ce face acest lucru. Camera este capabilă să prindă un nivel de detaliu destul de ridicat. În schimb, sincer, la cât tam-tam s-a făcut în jurul acestei camere, mă așteptam să mă dea pe spate într-un mare fel. Față de S10, se văd clar niște îmbunătățiri. Culorile sunt vii, foarte bine reproduse, iar în combinație cu display-ul telefonului ai o experiență marca Samsung. Totuși, am observat câteva comportamente pe care nu am fost foarte încântat să le întâmpin. Camera tinde să supraexpună subiectul atunci când lumina cade direct asupra lui, iar acest lucru este remarcabil în bătaia directă a soarelui. Va trebui să folosești compensația expunerii pentru a echilibra corect cadrul. Un al doilea comportament este observabil atunci când vrei să surprinzi un cadru bogat în detalii și texturi. Camera face clarul în zona de focus, iar de jur împrejur se poate observa efectul artificial de estompare sau, mai bine zis, blurul. În schimb, dacă subiectul este încadrat în zona de focus, camera va surprinde detalii surprinzătoare, iar efectul de blur îți va pune în evidență punctul de interes al cadrului. Per total, este o cameră foarte bună și demnă de un flagship de 2020 și aș putea spune că se poate bate cot la cot și cu Mate 30 Pro și cu iPhone și cu Pixel. Ei bine, marketingul spune 100x Space Zoom. Practic, există 10x zoom hibrid pentru că folosim acea cameră de tip telescop în combinație cu un zoom digital. Dar, în momentul în care treci de 30x, deja cadrul devine foarte zgomotos, detaliile se pierd și, bineînțeles, va trebui să folosești un trepied, pentru că dacă ai mișcat puțin camera, o să vezi cum tremură. Practic e un gimmick mai mult, e un gadget, uite ce poate să facă. Dar, din punct de vedere al tehnologiei și din punct de vedere al pasului pe care l-a făcut Samsung în momentul acesta, e bine, trebuie să
trebuie să-i dau credit, pentru că nu am mai văzut așa ceva pe un dispozitiv mobil. Iar aici vorbesc pur și simplu din perspectiva unui senzor care este cât unghia. Însă asta nu este tot, pentru că Samsung S20 Ultra nu scapă chiar atât de ușor. Va trebui să-l compar și cu iPhone, și cu Google Pixel, și cu Huawei Mate și să vedem de ce este în stare. Și sincer să fiu, mă gândeam să-l compar și cu Xiaomi Mi Note 10, pentru că și acela are o cameră destul de bună și la rândul ei destul de flexibilă. Evident, niciuna dintre aceste camere nu are tehnologia aceasta, dar sunt curios în modul standard nivelul de detaliu. De asta sunt curios. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre S20 Ultra în secțiunea de comentarii de mai jos.